Sper ca vorbele mele să aibă puțină... Ia. Sper ca cuvintele mele să aibă puțină greutate și să vă fac oarecum puțin de tot să înțelegeți. Da, am încercat să-l bag pe Lin, a refuzat. Cine știe, poate e la el acasă, nu vrea să apară pe live stream. Acum e Cristi. Sunt la dentist. Pup! Chiar asta cu dentistul. Bă, voiam să vă zic de aseară. Ați văzut că a pus și ăsta la el pe story, nu mai știu. Că avem dinții galbeni, că suntem de la mămăligă, că nu știu ce. Bă, frate, eu am bani să-mi albesc dinții, dar prostia ta nu o să treacă niciodată. La fel de prost o să rămâi mereu. Eu am bani să-mi albesc dinții și asta o să fac la un moment dat. Mai întâi am un bag de dat, am un permis de luat, am o mașină de luat, poate o să-mi pun și dinți. Și sunt galbeni de la mămăligă, nu? Hai că sunt. Eu pot să-mi albesc dinții oricând. Prostia ta nu o să treacă niciodată. Și cam asta este treaba cu ăsta. Chiar sunt curios, ce o să se aleagă de copilul ăsta în curând? Ce o să facă el peste câțiva ani? Ce o să facă? Ce campanie o să le ia? Ce absolut niciun brand nu o să se asocieze cu el pentru că este un gunoi de om, pentru că înjură, pentru că nu dă dovadă de absolut nimic bun. Ce o să ajungă după? Cât o să mai meargă chestiile astea? Salut, sunt Abi și îmi plac băieții. Ce o să se aleagă de copilul ăsta? Gen, cât o să mai cânti? 5 ani de acum înainte despre cât de șmecher ești și porți Gucci și Muci și nu știu ce. Nu, frate, o să se ducă ăsta la un moment dat. Dacă ești băiat deștept și gândești mai departe și pe viitor, nu știu ce o să facă. O să se facă pește, probabil. Și o să ajungă la pârnaie. Că altceva, nu știu, al viitorului ăsta nu-i văd.